Bine ați venit sau revenit pe canalul meu! Inițial mi-am propus să vorbim astăzi despre cartea de peste 500 de pagini pe care am reușit să o citesc luna aceasta. Am terminat-o deja, are chiar peste 800 dacă mi-amintesc bine, dar am reușit să ajung cu ea la final. Dar mai apoi mi-a trecut pur și simplu prin minte să văd ce cărți mi-am mai propus eu la final de 2020 să citesc în 2021. Și bilanțul n-a fost deloc unul îmbucurător, nu știu cum e la voi, dar pe mine ispitele astea literare parcă, nu știu, mă dau cu totul peste cap și nu mă lasă să îmi respect planurile pe care mi le-am făcut. Așadar, astăzi vom vorbi despre cărțile pe care mi-am dorit să le citesc în 2021, cărțile pe care am reușit să le citesc de pe acea listă și alte multe cărți pe care mi-am dorit să le citesc, dar n-am ajuns încă la ele din cauza altora. Dacă pot spune din cauza, pentru că nu e neapărat un lucru rău că nu le-am citit pe acelea. Dar, totuși, din 16 cărți câte mi-am propus eu să citesc anul acesta, titluri pe care am vrut să le citesc, nu doar 16 am vrut să citesc într-un an, am ajuns la doar 6. Și am să vi le prezint astăzi. Am aici lângă mine doar 4 din cele 6, celelalte 2 cărți sunt împrumutate, dar am să vă las câte o imagine pentru fiecare. Și mergem cu prima carte pe care mi-am propus-o în 2020, dar am și reușit să o citesc. E una dintre fericite. Oricum veți găsi jos în descriere linkul spre clipul ce l-am făcut la finalul anului trecut, unde vă spuneam eu ce-mi doresc să citesc și o să găsiți oricum un link și aici sus. Revenind. Prima carte pe care mi-am dorit să o citesc în 2021 și am și reușit este un thriller, pentru că așa am început anul. E vorba despre Omul de Cretă de C.J. Tudor sau cumva, sigur vă e cunoscută cartea. Un thriller care a primit de la mine 4 steluțe din 5 pe Goodreads. N-am să vă mai vorbesc prea mult și despre cărți acum. Veți găsi în descriere toate linkurile spre clipurile în care am vorbit deja despre aceste cărți. Spun aceste cărți pentru că îmi propusesem în 2020 să citesc și cealaltă carte a autoarei, pentru că este o autoare, Dispariția lui Annie Thorne, și acea carte am reușit să o citesc în anul 2021. Cred că la începutul anului am citit-o. Dispariția lui Annie Thorne a primit de la mine tot 4 steluțe din 5 pe Goodreads. Este tot un thriller. Recunosc că dintre cele două parcă mi-a plăcut un pic mai mult Omul de Cretă. Mă uit pe listă mai departe și văd Biblioteca de la miezul nopții, o carte care sunt sigură că vă e cunoscută, nu am un format fizic să vă prezint acum pentru că este împrumutată. O carte de la care aveam foarte mari așteptări pentru că a fost desemnată drept cea mai bună carte pe Goodreads, din ce mi-amintesc, pe anul 2020. Biblioteca nopții a primit de la mine 4 steluțe din 5, dar acum când mă uit în urmă parcă i-aș fi dat un pic mai puțin. În fine, nu mai insist pe poveste, sigur știți despre ce e vorba. Nu este de această dată un thriller, e o perspectivă interesantă asupra vieții și dacă ați făcut cunoștință cu Matt Haig până acum, știți deja ce soi de cărți scrie autorul în cauză. Merg mai departe și cea de-a 4-a carte pe care mi-am propus-o la final de 2020 și am și citit-o este Omul de Castane. Din nou nu am cartea în format fizic, cartea este la cineva, am împrumutat-o, este un thriller. Am zis eu, poate cel mai bun thriller pe care l-am citit până la momentul respectiv, dar mi-am propus ca anul acesta să mai citesc ceva thrillere, mai ales că suntem în sezonul acesta potrivit și voi vedea dacă va rămâne Omul de Castane pe primul loc sau nu. Sau poate chiar a fost detronat deja, dar oricum n-am să vă spun lucrul ăsta până la clipul de final de an, atunci când vom vorbi despre cele mai bune cărți citite în 2021. Bun, mergem mai departe și o altă carte pe care v-am arătat-o la final de 2020 și am reușit să o citesc în 2021 este, după câte văd, da, Devoratoarea de păcate. O altă carte de la care eu aveam niște așteptări mari, pentru că vă spuneam eu atunci când m-am apucat de ea că mă așteptam să semene cu Miniaturista, dar nu a semănat cu Miniaturista. Numai o secundă că am uitat să verific câte steluțe i-am dat. Da, drept dovadă, i-am dat doar 3 steluțe din 5 pe Goodreads.
Asta nu pentru că nu a fost o poveste ok, ci pentru că m-a cam dezamăgit. Dar cred că v-am vorbit și despre această carte, oricum veți găsi linkurile toate jos în descriere. Și mergem mai departe cu o altă carte pe care am reușit să o citesc în 2021 deja, iar acea carte, ultima de altfel de pe lista de planificări, este o carte care din nou m-a dezamăgit. Culmea, de această dată un thriller, mi se întâmplă mai rar ca aceste cărți să mă dezamăgească. Culmea, nici nu o găsesc pe Goodreads. Numai o secundă. E cu altă copertă pe Goodreads, ăsta e motivul pentru care nu am găsit-o. Eu am așa: Obiecte ascuțite de Gillian Flynn. Este această copertă cu actrița care joacă rolul principal în film. Filmul îl puteți găsi pe HBO Go dacă nu l-ați văzut până acum. Așadar, un thriller care m-a dezamăgit și a primit din partea mea doar 3 steluțe din 5 pe Goodreads. Da, mi s-a părut la acea vreme că s-a pus prea mult accent pe problemele personale ale protagoniștilor și de asta a primit din partea mea 3 steluțe din 5, dar nu mai detaliem, găsiți linkul jos în descriere. Și cam asta e cu cărțile pe care am reușit să le citesc din ce îmi propusesem eu la final de 2020. Și acum să începem cu lunga listă de cărți pe care n-am apucat să le citesc încă. Nu știu dacă voi reuși, ar mai fi undeva la vreo 10 cărți așadar, dacă excludem de aici seriile, pentru că am și câteva serii. Nu-mi propusesem eu în 2020 să citesc seriile întregi, ci măcar o carte din seria respectivă. N-am ajuns încă la ele, veți vedea despre ce e vorba. Să începem cu începutul. Prima carte pe care mi-am propus să o citesc, n-am ajuns la ea, dar sincer e undeva în top și poate ajung la ea zilele acestea, este Vanessa mea cea întunecată, este încă în folie. Nu am scos-o pentru că îmi place să le păstrez așa, știți deja lucrul ăsta. Da, o carte de la care am din nou mari așteptări. Nu mă gândesc că va fi un soi de thriller, deși am văzut că unele site-uri de cărți o plasează în acea zonă. Cred că va fi ceva mult mai psihologic mai degrabă. Știu că e vorba de o fetiță, de un adult, niște relații nu tocmai potrivite acolo. Sper să ajung la ea și să vă vorbesc și vouă despre Vanessa mea cea întunecată. Mergem mai departe cu o altă carte pe care am zis că trebuie să o citesc în 2021, trebuia chiar să o citesc în 2020. A fost de altfel o provocare pe grupul Read Along with Oana. V-am tot vorbit eu despre acest grup de Facebook, din care fac și eu cu bucurie parte. Și acolo Mihaela Coman m-a provocat să citesc o carte de dragoste, eu nefiind pasionată de acest gen, după cum știți. Dar e o carte destul de cunoscută și îmi spunea ea că nu mă va dezamăgi. Nu mi-am respectat deocamdată promisiunea, sper să o fac până la sfârșitul anului. E vorba de Dragostea în vremea holerei de Gabriel Garcia Marquez. Eu am în acest format destul de gros, dar formatul micuț, sper să se citească rapid, vreau să ajung la ea. Poate o plasez chiar pe acel loc al cărților arhi-cunoscute. După cum știți, maratonul nostru conține Lunar și o carte despre care se vorbește, o carte cunoscută. Mai departe, o altă carte foarte cunoscută pe care eu am achiziționat-o la finalul anului trecut cu gândul să o citesc cât mai rapid, n-am ajuns la ea, dar mă face extrem de curioasă de câte ori o văd acolo în bibliotecă. Este Zuleia deschide ochii. Sigur știți și voi această carte, mulți ați și citit-o, am văzut doar păreri extraordinare despre ea, acum nu știu, sincer nici nu știu prea bine ce presupune povestea, despre ce e vorba în carte. Da, având o copertă cu zăpadă, poate reușim undeva în ultima lună a anului să ajungem și la aceasta. Acum vorbim despre o carte pe care cred că am cumpărat-o odată cu Zuleia deschide ochii, o carte care este de fapt o duologie, deși nu au neapărat legătură cărțile între ele, dar e scrisă în același stil. Eu am citit prima carte în 2020, era Istoria albinelor și acum avem de-a face cu Istoria apelor. Nu am ajuns încă la ea, știu că e în același stil, sunt convinsă că îmi va plăcea, nu știu dacă mai mult sau mai puțin decât Istoria albinelor, dar sper să o citesc până la final de 2021. E și o carte subțirică, n-ar trebui să-mi dea bătăi de cap.
Apoi o carte foarte, foarte dragă, am zis că această carte n-are voie să lipsească din lista mea pe 2021 pentru că o am de ceva timp și o văd pretutindeni și toată lumea vorbește despre ea și vreau și eu să o citesc odată. E vorba de Un bărbat pe nume Ove de Fredrik Backman, un autor care mie îmi place foarte mult, deși am citit de la el doar Oameni anxioși, cartea care de altfel a fost pentru mine pe locul întâi în topul lecturilor de anul trecut. Așadar, Un bărbat pe nume Ove vreau să fie cât de curând inclusă pe lista cărților deja citite, cu atât mai mult cu cât mi-am propus treaba asta la final de 2020. Bun, mergem acum în sfera de thriller și vă spuneam în anul 2020 că mi-aș dori să citesc cartea Crima perfectă, instrucțiuni pentru fete cu minți. Am și scos-o din folie, după cum vedeți, așa că nu are voie să scape. Recunosc că mi-a venit să pun mâna pe ea chiar luna aceasta, dar încă am de citit cartea arhicunoscută a lunii, pentru că am citit deja cartea de 500 plus, am citit cartea mai puțin cunoscută pentru luna aceasta și mai am de citit doar cartea despre care știe toată lumea detalii și n-am ajuns încă să citesc altceva exceptând cărțile pe care mi le-am inclus singură în maraton. Dar m-a tentat extrem de mult să pun mâna pe cartea asta și probabil o voi face până la final de lună chiar. Am și continuarea ei, nu știu dacă le voi citi pe ambele. Fată cu minte, răzbunare cruntă. Știu că a apărut și următoarea carte deja în limba engleză în luna august a acestui an. Nu cred că s-a tradus atât de rapid și la noi, dar probabil urmează și vreau să mă prindă pregătită lansarea acelei cărți. Să vedem acum dacă le voi citi pe ambele sau doar pe prima dintre ele. Și ca să rămânem în sfera asta de thriller, mi-am propus în 2020 să citesc și cartea Depozitul, o carte poate mai puțin cunoscută, dar o carte actuală pentru că vorbește despre tehnologie, despre nu știu exact ce. Am tot văzut-o la cei de la Nemira în colecția Armada și am cumpărat-o într-un pachet cu cărți de la King. Și dacă tot vorbim despre King, îmi propusesem la final de 2020 să citesc Stephen King în 2021. Nu am citit nimic de King în 2021, deși mi-am mai cumpărat cărți de King în 2021. Apropo, dacă s-a schimbat un pic lumina, e doar pentru că s-a întunecat deja afară și nu mai vreau să aprind acum lampa, să filmez cu lampă și să fie prea mare discrepanță așa dintr-o dată, dar ca să știți de ce mă vedeți mai întunecat acum. Bun, mi-am dorit să citesc ceva de la King, n-am ajuns încă la el, dar am să vă las o poză inclusă în acest video cu toate cărțile pe care le am de la el și trebuie să citesc și de acolo ceva. Octombrie, noiembrie sunt luni perfecte pentru King, așa că sper să vină și rândul lui. Mai departe, o altă carte despre care v-am spus că vreau să o citesc, nu am văzut serialul, deși știu că el există, cred că pe Netflix. N-am văzut nimic, așadar nu știu exact. Mi se pare o poveste interesantă, chiar dacă nu voi citi și continuarea, măcar primul volum mi-aș dori să-l citesc. E vorba de povestea slujitoarei. Și am aici lângă mine și testamentele, ambele sunt în folie. N-am ajuns încă la ele, sunt destul de groase, nu știu, poate voi trișa într-una dintre aceste luni și în loc de o carte de 500 plus, voi citi așa două cărți. Nu mai bine scap și de serii, că știți că eu am o groază și de serii, nu doar de cărți foarte groase. Astfel împușc doi iepuri dintr-o lovitură. Să vedem! Și ultima carte pe care mi-am propus să o citesc în 2020 și n-am ajuns încă la ea și tare mie că nu voi ajunge până la final de an, deși s-ar încadra perfect în tiparul uneia dintre obligațiile din cadrul maratonului, dacă vreți, este Orașul Semilunii de Sarah J. Maas. Vă spun că s-ar potrivi perfect pentru că, ia uitați cât e de groasă, are peste 900 de pagini, așa că s-ar încadra perfect în acel criteriu de 500 plus, dar nu știu sincer dacă voi ajunge la ea, rămâne de văzut. Cam asta ar fi, 10 cărți necitite și alte 6 citite din TBR-ul pe 2021. Spuneți-mi voi cum stați cu planurile, le-ați respectat, nu le-ați respectat, câte mai aveți de citit din lista făcută la final de 2020. Eu sper să mai includ câteva, măcar vreo 5 din cele 10 și ar fi perfect. Ne vom revedea oricum la final de an și o să povestim atunci cum stăm cu TBR-ul pe 2021, dacă l-am respectat sau nu. Până atunci,
așa cum v-ați obișnuit deja, ne vedem jos în comentarii să povestim un pic. Aveți grijă de voi, lecturi plăcute!